Salut, dragi prieteni! Bine ați venit pe canalul FV Blog. În acest video vreau să prepar practic o tastatură de la Logitech în wireless, o tastatură și un mouse practic, dar mouse-ul practic nu funcționează perfect, nu am nevoie să-l desfac. Tastatura se numește MK710. Nu este o tastatură ieftină, este destul de scumpă. Nu vă zic prețul, căutați pe internet. Problema la aceasta e probabil și din vina mea, este space-ul. Space-ul uneori răspunde mai greu la comandă. Da, cam așa arată. Bineînțeles, la sfârșit o să o curăț cu șervețel umed și apoi șervețel uscat. Bun. Hai să trecem la desfăcut. Cu ocazia asta vă arăt și cum arată în interior. De-aia că nici eu nu știu cum arată. Nu am desfăcut niciodată. Bun, avem undeva în partea dreaptă un switch, un buton de închidere. Am închis. Și acum să trecem la desfăcut. Nu uităm să scoatem bateriile. Le două baterii. Baterii 2A, AA. În privința consumului pot spune că ține foarte mult. Bateriile ține, nu știu când le-am simțit ultima dată. Cred că acum vreo 5 luni, aproape jumătate de an, cred. Ceva gen. Să le pun într-o parte. Și acum să o desfacem. O desfac cu șurubelniță să stea micuță. O să am foarte multe de desfăcut, așa că o să dau pe derulare. Și în sfârșit, ultimul șurub. Are destul de multe. Și acum să vedem dacă se desface. Eu zic că ar trebui să se desfacă. Observ că partea asta din material textil pentru confort, când ții cu mâna, se desface separat. Interesant. Și da, tastatura mai are încă două șuruburi. Să le desfacem și pe acesta. Deci una, două. Punem separat, dar oricum sunt diferite, n-are sens. Astea sunt albe, celelalte sunt negre. S-au gândit bine. Atenție, n-am dat suc niciodată, așa că nu știu cum se va desface. Nu e bine așa. Că mai ține undeva? Și eram sigur. Știam că mai ține undeva. Mai avem încă două șuruburi pe care nu le-am văzut. Au fost după suporții aceștia. După distanțieri, pardon, sunt distanțieri.
Desfacem și pe aceștia. Și acum să vedem dacă se desface. Da, se desface foarte ușor. Aha, avem conector tip bandă. Desfacem ușor, nu ne grăbim. Ok, gata. Păi n-am ce să curăț. Hai să desfacem mai departe, să vedem ce circuit, ce integrate are. Sunt curios. Punem într-o parte. Cu grijă să nu care și componente pe placa de bază pe circuit. Mai avem ca unul aici. Încă unul. Uitasem. Ok. Avem alți conectori tip bandă. Îi deconectăm. Dar puteam să punem și un conector aici. Da. Câți bani costă, puteau și ei să pună un conector aici. Puteai desface mai ușor. Și trebuie să desfac tocmai de aici. În fine. Lăsăm așa. Bun. Hai să filmez să vedem ce integrat este. Daci un NRF 24 LE 1H și 0. Mă rog, e un chip. Și uite antena. Asta e antena. Interesant. Deci circuit finuț. Foarte fin. Și vine la tastatură. Sunt împărțite în două, în doi conectori. Partea și de alta. Interesant. Hai să-l punem la loc. Eu n-am ce să curăț. Practic nu, mai tot în regulă. Mai curat decât am anticipat. Ok. Mai departe o să dau pe derulare că nu are sens să vedeți cum șurubesc toate șuruburile.
Avem încă două. Una am găsit-o. Și încă una. Da, și vine de aici. Verificăm fiecare în parte să fie în regulă. Nu strângeți foarte tare, că nu trebuie. Ok. Să verificăm și asta. Ok. Punem bateriile la loc. Da, funcționează în regulă. Bun. Am revenit și vreau de data aceasta să fac un test. O, dacă în regulă funcționează, nu? Ia facem. Test. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Spațiul funcționează bine. Acum funcționează bine. E bine. Acum, la final, după cum am promis, vreau să o și ștergem. Acum o șterg eu. Astfel de tastatură. Înainte de a o șterge, eu opresc din buton. Bun. Acum folosesc șervețelul meu de prima dată. Prima dată șervețelul meu. Odată ce oprită nu-i problemă, pot să apăs singur. Ok. Și acum urmează șervețelul uscat. Mai încă o dată. Arată ca nou. Eu așa fac, cu șervețel umed și apoi cu șervețel uscat. Bun, cam aici se oprește acest video despre această interesantă tastatură de la Logitech, MK710. Nu fac reclamă, dar am vrut să arăt ce circuit are înăuntru, cât de bine este construită în interior și, sincer, la câți bani a costat. Mă rog, am luat-o la jumătate de preț, că a fost la resigilat. Am dat aproximativ 60% din prețul întreg, așa că e mai bine. Dar, sincer, dacă ar fi costat prețul întreg, dacă ar fi să o cumpăr, pardon, la prețul întreg, nu aș lua. Plus că sunt cam dezamăgit în privința circuitului tastaturii. Aici se oprește acest video. Sper că a fost interesant. Nu uitați de like, subscribe și să vă abonați. Și sper pe viitor să revin cu alte videouri mai interesante, sper eu, despre electronică.